Urmărirea lui Renato Osatăi, liderul partidului nostru și primarul de Bălți, este o temă de mult discutată și reflectată peste hotarele Moldovei. Rămânem surprinși de amploarea presiunii exercitate asupra tânărului politician. Dacă acest punct de vedere este expus prioritar în contextul luptei politice, atunci dovezile prezentate în acest film indică în mod direct la folosirea procurorilor și instanțelor în calitate de mașină de represie în cele mai bune tradiții ale sistemului totalitar. Dacă cineva s-a îndoit de greutatea acuzațiilor aduse la adresa statului, atunci mai adăugăm. În acest film documentar exclusiv, vă vom prezenta dovezi despre implicarea în scheme criminale și cinice a persoanelor din conducerea de vârf a Procuraturii Generale. MAI, SIS, așa ca Procurorul General Eduard Harungen, adjunctul său Igor Serbinov, șeful Procuraturii Anticorupție Viorel Morari, Procurorul Vitalei Busuioc, șeful adjunct al IGP Gheorghe Cavcaluc, directorul SIS Mihai Balan, dar și alte persoane care slujesc regimului de la guvernare din Republica Moldova. Veți avea ocazia să vedeți cum bancherii negri se laudă cu sumele pe care le plătesc, de exemplu șefului SIS ori procurorului Busuioc, la fel cum fac aluzii la Viorel Morar, șeful Procuraturii Anticorupției, care, fără de bani, nu vrea să facă nimic și cere plata în avans. Vor fi prezentate metodele și mijloacele care au fost utilizate la emiterea mandatului de arest în cazul lui Renato Usati în toamna anului 2016. Această grupare criminală formată din procurori, judecători, polițiști și excruci tipici au lansat un adevărat container de fabricare a dosarelor penale la comandă. Au fost scoase la vedere multe și de toate, inclusiv accesul multor procurori și a conducerii MAI, atât la baza de date a dosarelor penale, cât și la sistemele de căutare internațională. Corespondența confidențială a Interpolului a nimerit în scurt timp pe mâinile elementelor criminale. Din corespondență se vede clar cum pentru plată suplimentară au fost formulate cereri oficiale ale filialei moldovenești Interpol în interesele lui Gorbunțov. Fiind încrezuți că nu vor fi pedepsiți, discutând anterior cu Plahotniuc, ei se gândesc cum vara aceasta să planifice implicarea lui Usatăi în dosarul tentativii de asasinare a lui Plahotniuc prin intermediul procuraturii ucrainene. Filmul este bazat pe informații obținute din diverse aparate telefonice ale partenerilor criminali și protectorii lui Gorbunțov. Faptele scoase la iveală demonstrează cum liderul Partidului Democrat din Moldova, Vladimir Plahotniuc, i-a promis lui German Gorbunțov să-i returneze activele moldovenești, posibilitatea de a spăla bani prin Moldova și toate acestea în schimbul calumnierii și a mărturisirilor false la adresa lui Renato Usatăi, liderul partidului nostru. Această istorie se împletește strâns cu istoria activității politice a lui Renato Usatăi. De aceea, în scopul prezentării unui tablou veridic, dar și a cauzelor represiunilor asupra partidului lui Usatăi, investigația noastră conține și unele etape din viața politică actuală a Moldovei. Istoria nu ne duce prea departe. Și anume în anul 2008, atunci când bancherul German Gorbunțov a apărut în Republica Moldova. German Gorbunțov, născut în anul 1966. La sfârșitul anilor 80 a fost condamnat la 3 ani de închisoare cu privațiune de libertate pentru jaf. Din anii 90 a lucrat în instituțiile financiare ale bancherului Alexei Frenkele, anume acela care a fost declarat vinovat de crimă răsunătoare a prim-vicepreședintelui Băncii Centrale Rusești, Andrei Kozlov. Însăși Gorbunțov a fost implicat în tentativa de asasinare a altui bancher, Antonov. Din sursele mass media, Gorbunțov, un mare specialist în cazul spălării resurselor financiare în proporții deosebit de mari, pentru care a primit pseudonimul de bancher negru. În anul 2008, German Gorbunțov, într-un timp record, primește cetățenia Republicii Moldova și devine proprietarul Universal Bank. Banca respectivă a fost dusă de către Gorbunțov la faliment și a fost folosită pentru operațiuni pe scară largă în spălarea banilor. Detaliile operațiunilor bancare criminale au fost descoperite de către Usatăi în anul 2011, atunci când el a ieșit public la prima sa conferință de presă. Opinia publică a fost șocată și de faptul cum prin intermediul Universal Bank s-au spălat 10 milioane de dolari timp de 24 de ore. Mai mult decât atât, în Universal Bank au dispărut milioane de dolari, banii ai deponenților, pe care Gorbunțov i-a scos prin intermediul offshore-ului în Cipru. În начале января 2011 года я узнал о том, что некоторые компании
La începutul lui ianuarie 2011 am aflat despre faptul că anumite companii încearcă să-l acționeze pe Gorbunțov în judecată, fiindcă oamenii vroiau pur și simplu să-și întoarcă banii. Eu atunci eram businessman. Mă întrebau, spuneți-ne, vă rog, cine în Moldova este un om de influență cu care se poate discuta? Eu le spuneam că este Plahotniuc, pe care toți de mult îl cunosc. Apoi eu am făcut cunoștință cu Plahotniuc, Iaralov, anturajul lor. Ei au încheiat contract ca apoi compania Comer Food să le prezinte interesele în judecate, ca Gorbunțov să le restituie toate datoriile. Am aflat că firma Comer Food a scos prin judecate banii suma de peste 5 milioane de dolari. Judecătoria sectorului centru l-a obligat pe Gorbunțov să restituie acești bani, iar o parte din această sumă de 5 milioane de dolari a fost restituită prin acțiunile Universal Bank. И часть этой суммы 5 миллионов долларов была погашена именно акциями Universal Bank. Compania Comer Food, unul din offshore-urile lui Plahotniuc, prin decizia de judecată devine proprietarul acțiunilor Universal Bank. Plahotniuc mă întreabă, ce să fac cu băncile? Eu am mai multe mari, mai vreau și alte mai mari. Aceasta e o bancă mică. Eu îi spun că dacă banca nu este mare, dar trebuie tălămurit în ce stare este, atunci teoretic eu pot cumpăra această bancă, dacă va fi totul în regulă cu documentele. Eu voi cumpăra banca atunci când nu vor fi probleme, când se va face auditul, controlele din partea Băncii Naționale, a Centrului Național Anticorupție, etc. Будут проверки всех ведомств. Я говорю про проверку со стороны Нацбанка, Центра по борьбе с коррупцией. Pentru că știind de activitatea lui Gorbunțov în Rusia, știam că el a făcut asemenea lucruri și aici. Мы договорились. Ne-am înțeles că eu sunt gata să cumpăr această bancă. Iar Plahotniuc îmi zice că nu există probleme. Offshore-ul meu, Comer Food, va vinde acțiunile băncii altui offshore. Tu, Renato, nu-ți face griji, că acel offshore la fel e al meu. Eu îl întreb, ce fel de offshore? De ce ele sunt atât de multe? Plahotniuc îmi răspunde, Renato, pe tine nu ar trebui să te intereseze, pentru tine, principalul, să primești banca cu pachetul de documente în ordine. Așa am aflat despre compania Map Limited. În continuare, Plahotniuc îmi zice, tu ia și cumpără de la mine Map Limited. Aceasta va fi proprietarul Universal Bank. Și în acest fel, vei avea în jur de 80% din acțiuni. Acțiunea Universal Bank, și вот таким образом ты будешь иметь там порядка 80% акций. Eu îi răspund, eu nu voi cumpăra offshore-ul Map Limited, până când nu voi ști care e situația reală în bancă. Pentru că dacă se adeverește că eu cumpăr banca cu 5 milioane de dolari, iar ea are încă datorii de vreo 20 de milioane, apoi asta nu e treabă. I-am zis, Vlad, eu am nevoie de toate documentele, toate deciziile, etc. La care Plahotniuc îmi spune, totul va fi în ordine. Banca Națională, Ema Tăbârță, vor face totul. În acest context, i-am mai spus că știu cu siguranță cine este Gorbunțov, ce datorii are, ce infractor este, să prezint documente cum primea banii, de exemplu. Iată că țin în mâinile documentele, extrasul băncii Interprogres din Rusia, despre felul cum aceste 5 milioane de dolari au fost transferate pe contul lui Gorbunțov în martie 2008. Prin diferite tranșe anumite acestea 5 milioane. Și apoi iată extrasul de la bancă despre faptul cum a cheltuit acești bani. Achitarea asigurării automobilului Porsche, achiziționarea automobilului Ferrari F430, scuderia, etc. Renato Usatăi, făcând publice dovezile despre activitățile criminale ale Gorbunțov, solicită organelor de urmărire penală ca bancherul negru Gorbunțov să fie tras la răspundere pentru crimele comise în Moldova. Organele de conducere din Moldova și anume conducerea Băncii Naționale, cât și Centrul Național Anticorupție, au respins dovezile prezentate de către Usatăi în cadrul conferinței de presă. Încercând să se îndreptățească, Gorbunțov organizează propria conferință de presă, în care îl învinuiește pe Usatăi de atacurile Raider. Atunci site-ul care îi aparținea unuia dintre avocații lui Gorbunțov, Vadim Vedenin, Crime Russia, începe să-i facă lui Usatăi o imagine de reprezentant al grupării criminale Sonțăvskaya Mafia. Am analizat mai multe resurse internet și am constatat, acest site a fost primul și mulți ani la rând singurul portal care a scris diverse născociri despre Usatăi și despre legăturile sale cu Sonțăvskaya Mafia.
Компания MAP Limited, которая должна стать собственником акций. Ведь многие газеты, многие интернет-порталы дали новость, там Усатый был собственником Универсал Банка или являлся собственником такие-то годы акционером. Я не был никогда собственником Универсал Банка. Даже одной секунды, и что больше не ce ține de compania MAP Limited? Anume ea urma să devină proprietarul acțiunilor chiar dacă mai multe surse de internet au publicat știrea despre faptul că Usatăi a fost proprietarul Universal Bank. Eu nu am fost niciodată proprietarul Universal Bank, nici măcar pentru o secundă. Ca să nu se mai speculeze cu asta, am refuzat să-l cumpăr din simplu motiv. S-a adevărat că au dispărut din bancă foarte mulți bani. De exemplu, am venit la bancă la care am fost doar o singură dată. Am discutat cu conducerea băncii care m-a întrebat: Renato, ce să facem? Cum să stupăm găurile? Iată, recent Gorbunțov, sub pretextul unui război cu USAT, a luat $1,5 million cash, pe care a promis că îl va întoarce. Așa și nu i-a mai restituit. După asta apare un cetățean al Israelului, care avea un depozit în valoare de $500,000. Și când a venit să-și ia banii, i s-a răspuns că dumneavoastră nu aveți bani. Ați transferat banii pe numele unui oarecare offshore din Cipru. S-a dovedit că acest offshore îi aparține lui Gorbunțov. Acestea nici nu pot fi calificate ca excrocherii, ci furturi adevărate. Apoi iese la iveală istoria despre spalarea banilor prin Transnistria. Eu le spun: băieți, voi vreți să cumpăr banca cu toate aceste probleme? Iar pretenția principală înaintată lui Plahotniuc a fost aceea că MAP Limited se află sub arest. El îmi spune că vom rezolva totul în zilele următoare. Însă principala mea întrebare a fost: unde e permisiunea Băncii Naționale că aprobă afacerea? Pentru că orice vânzare de acțiuni mai mare de 5% implică în sine aprobarea Băncii Naționale. Aici avem de-a face cu 80% de acțiuni. Eu nu vreau ca atunci când voi deveni proprietarul băncii să am probleme. Iar Alov tot întindea rezolvarea întrebării. Așteaptă 3, 4, 5 luni, nu mai țin minte. Deja s-a recurs la introducerea administrării speciale prin Banca Națională. Apoi s-a ajuns la decizia de a lichida banca. Atunci eu le-am spus: băieți, la revedere. Gorbunțov spunea că Cicu Usate a organizat judecăți. Judecătorul sectorului centru, Ion Țurcanu, e unul din oamenii apropiați al lui Plahotniuc, care a emis o decizie judecătorească prin care îl obliga pe Gorbunțov să restituie acele $5 milioane. Și cum după asta cineva îl poate învinovăți pe Usate că acesta a avut legătură cu judecătorul Ion Țurcanu? Dacă e adevărat că totul a fost ilegal din partea mea, apoi la închisoare trebuie trimis judecătorul, executorul judecătoresc, brokerul Plahotniuc, Iaralov. Dacă eu am vrut să cumpăr banca ca să fac în ea ordine, cu ce sunt eu vinovat? Personal am organizat o conferință de presă și am declarat despre toate acestea. Atunci când vin în propria mea țară, declar deschis că îl învinuiesc pe Gorbunțov în multe acțiuni ilegale. Dacă acesta era un atac Raider, nu mai am ce spune. În ce țară ați auzit că, după organizarea de atacul Raider, autorul acestuia să mai și organizeze conferințe de presă? Este un absurd. Eu am ieșit deschis pentru că știam că toate datoriile lui Gorbunțov sunt absolut reale. Și dacă trebuie, atunci o pot demonstra în orice țară. Desigur, astăzi cu excepția Moldovei. Ne-am deprins cu faptul că Plahotniuc, singur fiind vinovat de crimele comise, îi incriminează pe alții cu scopul de a se eschiva de la responsabilitate. Nu e o noutate nici pentru mine și nici pentru majoritatea cetățenilor țării. Себя удар. Значит, это, ну, не для меня, не для большинства граждан страны точно не новость. Peste jumătate de an, dovezile aduse de către Usatăi s-au adeverit. Organele de ocrotire a normelor de drept au început urmărirea penală în cazul lui Gorbunțov și au deschis împotriva bancherului negru 5 dosare penale pentru șantaj, furt în proporții deosebit de mari, fraudă, organizarea omorului la comandă. Gorbunțov, înțelegând că are de pierdut din cauza prezentării publice a operațiunilor bancare ilegale făcute de el însuși, pregătește o tentativă de asasinare asupra lui Usatăi. Renato Usatăi află despre tentativa de omor. Usatăi apelează la Alexandru Jezdan, ex-ministrul MAI, care pe atunci conducea serviciul operativ al MAI. Serviciului de securitate Ion Stratulat, care trebuia să-l lichideze pe Usatăi. Peste o perioadă de timp, neavând voie să părăsească țara, ilegal trecând Nistru notând, Gorbunțov părăsește Moldova și zboară în Israel. În scurt timp, el se află în urmărire internațională pe linia Interpolului. Renato Usatăi a început a colabora cu organele de drept pentru a-l prinde pe German Gorbunțov. În rețele s-a stârnit un val de discuții despre convorbirea lor pe Skype.
Usate vine cu comentarii în care lămurește că discuția lor a avut loc în contextul înțelegerii organelor de urmărire care coordonau acțiunile lui Gorbunțov de extradarea acestuia în Moldova. Anume de aceea, pentru a-l provoca pe Gorbunțov la discuții, Usate îi propune ajutorul în închiderea dosarelor penale. Acum devine clar de ce Renato Usate a dat acordul său de a colabora cu poliția din Moldova. La fel, de ce a contactat cu organele de drept din Rusia și din Israel. Alexandru Jezdan, la fel, în tot acel timp, a fost în contact strâns cu poliția din Israel și din Germania. În anul 2012, la Londra, a avut loc tentativa de asasinare asupra lui German Gorbunțov. Bancherul negru a supraviețuit ca prin minune. Primind mai multe rând din pistol, killerul s-a dovedit a fi Vitalei Proca, care în urma tentativei a fost arestat la Moscova după solicitarea autorităților române pentru o crimă similară pe teritoriul României. Dar despre toate acestea pe rând. În anul 2013, forțele de ordine moldovenești declară insistent colegilor săi din România că Usate are o legătură directă cu tentativa de asasinare asupra lui Gorbunțov. La întrebarea dacă există dovezi, forțele de ordine din România au primit promisiuni timp de jumătate de an de la colegii săi din Moldova. Dovezi vor exista. Aceștia stârnesc suspiciuni organelor de drept din România. Ele ies la contact direct cu Usate, încercând să se lămurească în situația creată. Din acest timp, Usate a început a colabora strâns cu organele de drept din România. У Проки есть в тюрьме российский мобильный телефон. У нас есть его номер. Вы можете нам помочь установить его контакты. Прока are în închisoare rusească un telefon mobil. Noi avem numărul lui. Dumneavoastră puteți să ne ajutați să aflăm toate contactele dânsului. 3 недели. Le zic autorităților române că nu văd nimic complicat în aceasta și că hai să încercăm. Și am încercat. Peste vreo 2-3 săptămâni le-a prezentat toate contactele lui Proca pe care le-a apelat de la telefonul său cu număr rusesc. În timp ce se afla la închisoare și datorită listingului, precum îl numeau românii, au fost stabilite contactele, sau mai bine zis, s-a adeverit contactarea lui cu unii criminali pe care poliția română îi suspecta de organizarea atentatului asupra lui Gorbunțov și în București și în Londra. Румынская полиция подозревала и в организации убийства и в Бухаресте, и покушения на Горбунцова в Лондоне. Pe cineva ei i-au interceptat în contextul acestor dosare penale și la ei au ajuns o înregistrare audio moldovenească, în care câțiva infractori discutau despre ce e că Proca trebuia lichidată în închisoare din Rusia pentru faptul că știe prea multe. Nu, pentru că там много знает. A urmat un sunet noaptea târziu. Îmi zice, te poți adresa organelor locale că avem prea mult de scris, pentru că poate să se întâmple ceva cu Proca. Le răspund că da. Apoi m-am implicat. M-am adresat unei structuri alteia, ceea ce s-a terminat cu faptul că Proca a fost transferat în izolator. Pentru că le-am spus clar. Să nu dea domnul că se întâmplă ceva cu Proca. El va fi executat printr-o schemă elaborată de moldovenii, iar apoi vor da vina pe ruși. Că iată, rușii au lichidat martorul ca să nu ajungă la ei, etc. Я говорю, исполнят это молдаване, а потом будут обвинять русских, что вот русские ликвидировали свидетеля, чтобы он куда-то там не доехал и так далее. În februarie 2014, Usate dă startul activității sale politice cu lozinca Puterea e în adevăr. Mulți prevesc sceptic acest lucru. Însă ratingul său crește impunător și partidul condus de Usate trece ferm în Parlament. În iunie, Ministerul Justiției, condus de Oleg Efrim și subordonat lui Filat, respinge înregistrarea formațiunii politice Partidul Nostru a lui Renato Usate, din motive intenționate inventate. Acestea au fost confirmate atunci când angajatele Ministerului Justiției, șefa Direcției Organizării Necomerciale, Elena Crițco, și consultantul acestei direcții, Nina Cereteu, au refuzat să îndeplinească instrucțiunile ilegale ale Ministerului. Autoritățile au făcut un act similar în cazul formațiunii politice Parus, pe care Renato Usate i-a creat în august 2014. Conducerea l-a învinuit de faptul că a falsificat 1500 de semnături ale membrilor de partid. Și acesta ne gândim la faptul că toți membrii de partid, 5000 de oameni, au venit la Congresul Parus. În toamna anului 2014, campania electorală din Moldova era întoi. La 30 septembrie, Renato Usate a luat decizia de a participa la alegeri pe listele Partidului Patria. Cu o săptămână înainte de alegerile parlamentare, la posturile TV, ce aparțineau lui Plahotniuc, a apărut un interviu de-a lui German Gorbunțov, care erau pus în etern non-stop. În ajun, la Londra, Gorbunțov a fost vizitat de Vladimir Plahotniuc.
Bancherul negru îl acuză pe Renato Usate de tentativa de asasinare asupra sa la Londra. Murdăria curgea doar din posturile TV ale lui Plahotniuc și din site-urile din internet, create de Gorbunțov special pentru aceasta. După investigațiile jurnalistice făcute anterior, site-ul Crime Russia și încă unele clone ce aparțineau avocatului bancherului negru lui Vadim Vedenin. Doar pe aceste site-uri, Usate apărea în calitate de membru al grupării criminale organizate Sonsovskaya. Renato Usate a declarat că de cazul său de apărare a onoarei și demnității se ocupă prestigiosul Birou Internațional de Avocați Shillings și a promis că îl va atrage la răspundere pe Gorbunțov la judecata din Londra, prezentând un proces pentru 10 milioane de lire sterline. La început, Gorbunțov prezenta scuze public, dar după câteva zile, probabil, după ordinul lui Plahotniuc, iarăși a ieșit cu declarații mincinoase. Defăimarea lui Usate de către Gorbunțov a fost folosită într-un nou val de represiuni. Cu 3 zile înainte de alegeri, partidul pe care îl conducea Usatei a fost scos ilegal din alegeri. La acel moment, conform datelor sondajelor sociologice, acest partid era pe locul 3, iar după ratingul de credibilitate, pe primul loc. Politicianul a fost nevoit să părăsească țara din cauza că îl vor aresta și îl vor lichida. În septembrie 2014, la comanda lui Viorel Morar, a fost deschis un dosar penal, motivul contrabandă. I s-a adus învinuiri formale, fără să fie chemat vreodată la interogări. În Moldova apar primii deținuți politici. Din cauza unor învinuiri absurde, sunt arestați vicepreședintele partidului Nicolae Țăpovici și activistul Cornel Moraru. Nicolae Țăpovici și Renato Usate sunt învinuiți de pregătirea omorului la acea vreme a șefului poliției Gheorghe Cafcaluc în baza Photoshop-ului corespondenților din Facebook și Viber, apărut în rețelele de socializare. Peste 3 luni, judecata l-a eliberat pe Țăpovici și pe Moraru, recunoscând că dosarul a fost fabricat. Dacă acuzațiile legate de Țăpovici și Usate aveau să fie adevărate, atunci lui Țăpovici aveau să-i dea ani buni de pușcărie, iar lui Usate mandat de arest încă în anul 2014. Mai mult decât atât, judecata a confirmat că partidul a fost scos ilegal din alegeri, însă treaba de a nu-l admite în Parlament era deja făcută. Apropo, în timp ce pregăteam filmul, am comunicat cu foarte mulți reprezentanți ai organelor de drept din diferite țări. Toți ei, chiar și cei mai sinceri angajați ai procuraturii moldovenești, susțin Usate, până apărea în marea politică moldovenească, nu avea niciun dosar penal în nicio țară din lume. Ex-șeful anticorupției, generalul Alexei, afirmă într-una din conferințele de presă, Usate nu a figurat niciodată în vreo grupare criminală. În acest timp, canalele televizate și bloggerii lui Plahotniuc răspândeau informații de tip video a reținerii hoților în lege și autorităților criminale ai anilor 90, unde au montat și video cu Renato Usate. Я студент Бельского университета лекарского факультета иностранных языков. Sfârșitul anilor 90. Eram student la Universitatea Alecu Ruso din Bălți, Facultatea de Limbi Moderne. Azi este viu Anatol Reaboi, șeful Direcției pentru Combaterea Furtului din Comisariatul de Poliție din Bălți, care îmi spunea mie și altor băieți. Iată voi, care vă faceți studiile la limbi străine. Aduceți mașini la comandă din Polonia, Germania. Eu îi răspund că niciodată nu am fost nici în Polonia și nici în Germania. La care el ne spune, nu vă faceți griji, e o informație pentru cartotecă. Noi avem informații despre diferite grupări, oameni care fură mașini, nouă, ne trebuie să verificăm dacă amprentele degetelor voastre corespunde cu acelea găsite acolo. Eram în jur de vreo 30 de băieți, nu doar Renato Usate. Ne-au luat amprentele în fața camerei video, înregistrau numele, prenumele, ne punea să ne întoarcem ba pe o parte, ba pe alta și cu asta la revedere, s-a terminat. Aceasta n-a fost o reținere. Astăzi însă Plahotniuc cu echipa sa iau înregistrările video cu reținerea inculpaților din anii 90, montează imaginea cu mine între ei, chipurile am fost reținut împreună cu alții, prezentându-mă împreună cu Caramalac. Însăși generalul Alexei explică că băieții Usate nu a figurat nicăieri și Kosovan a vorbit același lucru atunci. Acum spune cu totul altceva. Actualmente, din imaginea negativă a lui Usate, se ocupă unul dintre analiștii lui Plahotniuc, ex-polițistul Ghenadi Kosovan. A avut loc o reținere în barul Iris. Poliția criminală a municipiului Chișinău, o operațiune în barul Iris, unde
avea o întâlnire secretă, gruparea Karmalak. Și prin mulțimea interloperilor a fost și documentat și Usatăi. După ce Kosovan l-a învinuit pe Usatăi, Renato nu a rezistat și l-a sunat. Kosovan a îndrugat numai veri și uscate despre Usatăi. Unica scuză pe care am auzit-o de la Kosovan, lui nu i-a plăcut că Usatăi s-a legat cu Sandu și Dodon și protestează într-un rând cu ei. Bună ziua! Alo! Bună ziua! Alo! Bună ziua! Bună ziua! Как дела, товарищ полковник? Господин полковник. Господин полковник. Дела у прокурора у нас делишки. Да. Дом Колонин. Да. Астай нормал, что повестешь не тали ла телевизор, комфос, рецинут, лаирис, хуйне лезьте. Я пентру мини врал с инсалин. Eu, domn colonel, eu când am ceva cu dânsul, eu când am ceva cu platon și cu țopii, atunci se fă din mini farș. Ceva măcar să am, nu că multe. Afară ți sunt în casă iară, bine. Nu, stai o leacă, stai o leacă. Domn Ghinadi. Apropo, încă în anul 2013, Kosovan declară că Usatăi nu a avut niciodată probleme cu legea și chiar a colaborat cu poliția la extradarea unor criminali deosebit de periculoși de pe teritoriul Federației Ruse. La 6 mai 2015, Renato Usatăi se întoarce în patrie. Cu formațiunea sa politică înregistrată Partidul Nostru, câștigă alegerile locale din municipiul Bălți și încă în 12 orașe din Republica Moldova. Din partea Partidului Nostru, în organele de conducere locale au fost aleși mai mult de 1000 de oameni. Plahotniuc înțelege, Usatăi trebuie oprit cu orice preț. Între timp, țara este cuprinsă de noi proteste împotriva guvernării. Cele mai grandioase, cele împotriva progresului lui Plahotniuc de a ajunge în funcție de premier. Și acest lucru s-a întâmplat grație susținerii active a poziției civice. Faptul este demonstrat de mitingul din 24 ianuarie 2016. Astăzi ne voi consacra viața. O să plec din politică, dar o să-l termin pe Plahotniuc și acest regim criminal. Jos Plahotniuc! Jos Plahotniuc! Jos Plahotniuc! Jos Plahotniuc! După aceasta, Plahotniuc a hotărât să meargă va-banc pentru a-l lichida pe Usatăi de pe scena politică a țării. Înainte sunt alegerile prezidențiale, iar ratingurile iarăși au crescut, conform sondajelor sociologice. Cu ajutorul Curții Constituționale, care îi se subordonează personal lui Plahotniuc, ei au schimbat intenționat limita de vârstă a candidaților la funcția de președinte. Astfel, pentru a doua oară, nu-i permite lui Usatăi să participe la alegeri, deja la alegerile prezidențiale. Apoi, a urmat încercarea de a-l cumpăra pe Usatăi. Plahotniuc i-a propus lui Usatăi $1,5 milioane în schimbul renunțării temporare la viața politică a țării și i-a spus: ori ești cu mine, ori te voi distruge. Politicianul din opoziție a predat toate aceste fapte publicului. În presa controlată de oligarh începe campania de discreditare a lui Renato Usatăi. Astfel, de exemplu, postul TV Publica punea pe post multe crime înfăptuite de cetățenii noștri peste hotarele țării și le atribuia într-un fel prietenilor lui Usatăi. Renato Usatăi a arestovanova na Tajvanie za milionu ukrazhu iz bankomatov. V SMI появилась информация, что группировка, в которой состоял Калибаба, связана с российской мафией. Источники из окружения бельского мэра сообщили сайту publica.md, что друзья часто виделись в Москве. Калибаба назвал Усатова не иначе, как Ренатик. Они просто берут сводку. Ei pur și simplu iau informația despre crimele comise de cetățenii noștri peste hotarele țării. De exemplu, într-o țară moldovenii au furat banii din bancomate. Unul dintre reținuți este din Bălți, Culibaba. El este pământean cu Usatăi. Este prietenul lui Usatăi. Iar drept confirmare a pretinsei mele prietenii este faptul că el ar vorbi despre mine, Renatic. Credeți-mă, eu pe acest Culibaba Mulibaba nu l-am văzut în viața mea, mai mult decât atât. Am ridicat întreaga cronică de la proteste, pentru că veneau zeci de mii de oameni. Poate printre ei se afla și acest Culibaba. Poate ei l-ar fi filmat la proteste și acum mi-l lipesc mie, așa cum au mai făcut de nenumărate ori. Nu l-am găsit pe acest Culibaba nici în arhiva poliției, nici în arhivele mele personale. Nu sunt deloc cunoscut cu acest om.
De aici încep cele mai interesante evenimente. În august 2016, într-un interviu acordat unuia din posturile televizate românești, Proca declară că în urmă cu un an, la el au venit niște persoane de rang înalt din Moldova, care i-au propus să-l extradeze pe Usatăi în Moldova, dacă Proca îl convinge pe Usatăi. Pe semne, acei din Chișinău s-au speriat că Proca își poate turna stăpânii. De ce în toți acești ani organele de drept din Moldova nu au fabricat niciun dosar pe numele lui Usatăi? Răspunsul este evident. Ei nu au făcut acest lucru atâta timp cât Proca a tăcut și nu l-a trădat pe Plahotniuc și pe aliații săi. Văzând că Proca începe să deschide gura, la 2 septembrie 2016, ei au deschis ilegal pe numele lui Usatăi un dosar penal, într-un fel pentru atacurile Raider de la Universal Bank. По факту кражи, якобы кражи акций. Eu intentat un dosar penal și că pentru furtul acțiunilor de la Universal Bank, care aparțineau lui German Gorbunțov. Dosarul a fost intentat în baza deciziei procurorului, care a considerat că chipurile nu au fost soluționate toate problemele de acest aspect. Au spus că în anul 2013 nu au fost audiați toți martorii și nu s-a aflat cine a devenit beneficiarul acțiunilor. Însă repornirea dosarului penal în anul 2016 a avut loc în pofida faptului că încă în 2015 Curtea Constituțională a anulat prerogativa procurorului de a reporni dosarele penale. Ignorând aceasta, a fost redeschis dosarul penal. În baza lui au intentat un dosar penal legat de tentativă de asasinare a domnului Gorbunțov. În acest context, vreau să remarc faptul că, în afară de faptul că Curtea Constituțională a anulat decizie, la fel ca și Curtea Europeană a Drepturilor Omului, recunoaște că procurorii nu au drept de a reporni dosare penale. La finele lunii septembrie 2016, în timp ce Usatăi se află în Germania la tratament, la contact cu el a ieșit fostul colaborator al organelor de poliție, Sergiu Cebanu. El a început să-mi povestească despre ceea că Proca este gata să vorbească, dar are anumite cerințe, dar în spatele tuturor acestora stă Plahoi. Îl întreb despre care Plahoi este vorba. El îmi răspunde că anume acela. Am rămas șocat. Cebanu înclină spre faptul că direct discute cu Proca, că acela singur îmi va lămuri totul. Eu am înțeles, dar eu mă teme să vorbesc. Dar pe Viber poți vorbi, doar nu se ascultă, Serioja. Știi ce e periculos? Mai bine, el vrea să spună tot. Dacă îi accepti condițiile lui, vrea să vorbească cu televiziunea. Dar e de dorit din Moldova să fie. Prima a zis că e familia. A doua a zis că nu vrea să-l extradeze. Să nu se vremească că el spune tot asta. Iar noi îl aducem în Moldova. Pe dânsul împușcă dacă îl aducem în Moldova. Nu, dar legea din România nu permite ca el să fie extradat. După ce stă tot termenul, îl poate extrada. Nu poate să-l extradeze în Moldova. Bine, spune condițiile lui. El se teme să nu-l extradeze. Că aceia i-au spus că dacă iai tot asupra ta, noi te scoatem de aici. Să nu mai ajungi în România, să te aducem în Moldova. Că dacă îl aduci în Moldova, s-a terminat cu dânsul. Bine, dar el concret ți-a zis că au fost aceștia, Eugen Rusu și Gnatiuc, da? El personal mi-a zis asta și el personal e gata să spună la camera TV cine a fost comanditarul, unde s-au întâlnit, cine i-a dus pașaportul, unde s-au întâlnit acolo, câți bani i-au dat, unde a lăsat arma cu care a săvârșit crima, tot, tot. Măi Renat, tocmai îmi tremură carnea pe mine, dar eu știu tot. Cine e implicat, numele, dar el a spus că, iată, dacă mi-asigur aceste trei momente, apoi, Ian, stai, care trei momente? Primul moment cu familia, eu l-am înțeles. Primul moment cu familia, al doilea, ca să nu-l extradezi în țară, și al treilea, care englezii, cu dosarul cela, să nu-l pe acesta care e implicat la noi. Cum? Că englezii să nu-l pe acela de la noi? Da, că el va spune cine e comanditarul, că vezi că toți cei care sunt cu Gorbunțov vorbesc cu tine, dar pot discuta și cu dânsii. Și eu le spun că dacă ne spune informația, nu implicați pe Renat, că el nu are nicio legătură. Că dacă el spune tot, atunci iese la suprafață cine a fost, când a fost, unde a fost, nume, prenume, îi numește pe toți care au fost implicați, cu toate că eu știu toate numele, dar n-am să le spun.
Mi-a zis că ei au fost în trei acolo. Dacă va face mărturisiri sincere, ei îl pot lua și pe Pisatel. Înțelegi? Dar Pisatel doar nu-i principalul. După Pisatel, mai este cineva acolo. Înțelegi? Dar el știe ce a fost cu Pisatel. Evident, el știe cine a fost omul acela. Scriitorul aici e virigă de legătură. Aceste combinații le cunosc toți. Eu m-am întâlnit cu oamenii din sistemă. Am vorbit la nivel înalt acolo. Și mi-au lămurit situația. Nu m-am întâlnit cu acel care se ocupă de asta. Șeful secției, dar încă mai sus. Și mi-au spus că dacă el face așa, apoi englezii trebuie să se ocupe de asta. Tu știi cine e. Tu spune o literă din numele de familie sau prenume și eu am să înțeleg. Acela care îl știi tu. Cel mai principal. Plahoi? Haroșii. În sensul invers al cuvântului. Dar iată cineva crede că el s-a întâlnit cu el anume. El știe niște momente. Cine, cum a fost, tot. Băiatul nu-i prost. Aici sunt multe momente de discutat. Dacă eu le discut la Viber pe toate, atunci e cu mine. Tu dacă vrei să ajungi acolo, cu tine va merge omul tău și împreună veți întâlni cu persoana respectivă. Da, dar eu trebuie să discut cu poliția din România, înțelegi? Da, dar eu la început am vrut să discut cu tine, că eu deja am pregătit un teren de discuții cu cei din România. Am vorbit cu niște generali acolo. Englezii trebuie să vină în Moldova. Eu știu precis ce va face și m-am pregătit foarte bine. Și apoi, toate dovezile acestea englezii le au la mână. Ascultă-mă, dar Proca are Viber, WhatsApp, are ceva acolo? Nu. Nu are, da? Nu. Dar ce, prin România nu sunt pușcării telefoane ca la noi? Sunt, dar el mi-a spus că nu vrea. Are frică că o să se afle și a fost amenințat cu moartea. Asta cine zis, Gnatiu cu rusul? Da. Am înțeles, el trebuie să ia asupra sa o faptă săvârșită în Moldova ca ei să aibă pe el niște dovezi să-l ceară în Moldova. Absolut corect, ca ei să aibă motiv să-l treacă în Moldova și asta cu ceva timp înainte să-l închidă. Bine, dar el oricum a primit ani de pușcărie. Cum poate acum să-l ceară în Moldova? Nu știi că Pisatel stă unde stă? Pe el l-au pus acolo ca să nu deschidă gura. Am înțeles că dacă îl rețineau prin Moldova, prin Ucraina, el avea să spună totul, e clar. Eu acum ți-am trimis. Da, l-am văzut în mesaj. Sună-l, el așteaptă. Dacă nu răspunde, să-l sun de două ori. Am să-l sun numai decât. Nu mi-ai zis că el de la ora 11 așteaptă. Că eu numai ce am ieșit din aeroport. Acum o să ajungă acasă. Eu știu, dar sună-l acum, că el așteaptă. Eu i-am spus să aștepte, dar el mi-a răspuns că maximum încă 20 de minute poate aștepta, că mai mult nu poate aștepta. Adică, acum să-l sun, da? Da. Dacă mai târziu, el a zis că nu poate. Că îl închid și gata. Bine, acum îl sun și apoi te sun înapoi. Слушай, ну кто поверит, блядь, что он встречался с тем, ёпта, ну это же никто не поверит. Ага, а Монцелес? Poliția din România, înțelegi? Eu întâi am vrut să discut cu tine, că eu deja am pregătit pocifa cu din România. Aha. Eu deja am vorbit cu niște generali acolo care se chestuă, cum se numesc, la dâns. Pur și simplu, dacă el face chestia asta, trebuie englezii. Și englezii îi pornească și trebuie să vii la Moldova și bam, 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 eu știu ce trebuie să fac. Adică eu m-am pregătit tare, tare bine. M-am studiat așa. Bun. Și până toate dovezile astea, englezii le-au la mână. Bun, da. Le-au la mână. Bun, auzi, aista, Proca are Viber acolo? Viber, WhatsApp? Nu. Nu. N-are, da? Nu. Și în România nu se prin pușcării telefoane ca la noi? Băi, sunt, dar el nu vrea că... Lui eu spus că по-любому noi astea uberim de aici. Asta cine i-a zis? Gnatiu cu rusul? Am înțeles, el trebuie să iei o ***a pe dânsul Moldova ca ei să aibă povăt să-l ceară în Moldova, da?
Совершенно правильно. Касай бы повод цел пряка Молдова, что тупо распринятся, тупо термин ушел, а наинти чуть-чуть для ланкиди, плюс. Ага. Ну, Бонда, а ела мы дям по-любому дяму принятанди пушкари, и ну патя мы салчарому. Ну, три цехи лари ултим шут. А ты спорил, как си, закутишь все раз там, где ты-то, ищи склеит в ушеди, унишеди. Ага. Следующий? Писателю? Ну, скриптору, да. А сейчас мидери унишеди? Ну, шти, ел шеди, унишеди. Да, штио. А при когда ел нуши ди аколо, а бы ел стуще над парча, если шадыш, пидесу лупс аколо, ка ел тут ну диски до бигура. А, мансалес. Да, да, когда говорил цене у пен румне, пен Украина, пен Руси, а пела вес, да и раскладывай, клар. Алло. Алло, да, сэр. Скрытый. Да я вам возу там мессаж. Дай возу, да? Да. Я ламу аж тяпты. Так ну савуди, сон не до уорь, три уорь. Бун, я сон, да я моя мака, я вот то есть крыски для вон спеша тяпты, кину мои шить день аэропорт, а муж сажем га... Я аж тяпты, аму я штил, да я аж тяпты, я им спус аж тяпты, я вот максимум кто вот зачнуть, маму кну пать аж тяпты. А дикому дел суна, да? Да, максимум. А к моему тоски ну под манкет шагат. Бон, хорошо. А мушался. Шапацон. Ciuban a povestit precum killerul Vitali Proca este gata la anumite condiții să pronunțe numele contrafăcătorilor și a celor care au comandat tentativele de asasinare atât la București cât și la Londra. Amintim că Proca a fost arestat la Moscova și extradat în România. O să te informează organele de drept ale României despre acest lucru. La început aceștia nu l-au crezut că Proca va vorbi la telefon. Au crezut că e o provocare din partea organelor de drept din Moldova. Însă, i-au recomandat lui Iusatei să-l contacteze pe Proca și să înregistreze convorbirea pentru a depista veridicitatea vocii lui Proca. Convorbirea telefonică dintre Usate și Proca a avut loc. Acum începe cea mai interesantă epopee. Când eu cu Proca am început să discut condițiile, să-l ascult despre ceea ce vrea, îi puneam diferite întrebări. De exemplu, auzi, dacă ai dovezi concrete că Plahotniuc și oamenii săi au comandat omorul, atunci e suficient doar să vorbești. Gorbunțov cu oamenii lui și pe mine mă învinuiesc de 2 ani de zile și țip în gura mare că eu sunt vinovat. Așadar, faptele trebuie demonstrate. El mi-a răspuns. Eu voi demonstra. Eu nu am mărturisiri nici de omorul de la București, chiar de sunt închis la pușcărie. Nu mi-am recunoscut vina, dar eu voi recunoaște și ce a fost la București, și ce s-a întâmplat la Londra. Iar tot ceea ce voi da închetătorilor, pur și simplu va fi ca o explozie pentru Moldova. Când toți se vor convinge că în spatele tuturor acestora stă Plahotniuc și oamenii apropiații lui. Да, привет. Привет. На каком языке удобнее говорить или без разницы? Значит, там погромче. А? Алло. În ce limbă e mai bine să vorbesc sau nu are importanță? Stai să fac mai tare sunetul. Zic în ce limbă e mai bine să vorbesc. În care ți este mai comod? În aceeași și vorbești. Uite, azi mie, Serioja, toată ziua mi-a lămurit. Eu i-am spus că ceea ce țin de familie, eu sunt gata să mă implic. Doar că este o nuanță, de aceea am vrut să o discutăm direct. Acolo cu Serioja am auzit eu niște istorii mai înainte. De aceea am vrut să vorbesc direct, ca să nu ies o poveste cu Laur Balaur. De aceea tu zici că toate nuanțele să le discut cu dânsul. Adică ești sigur de asta, da? Da, cu dânsul, fără probleme. El mi-a transmis 3 idei. Eu nu știu cum de făcut numai cu a treia. Că aceea cu familia am înțeles-o. A doua, ca să nu fie extradare din România, tot am înțeles-o. Dar a treia, ce e cu Anglia? E cam așa și așa. Mie nu-mi place să vorbesc de pe pereți. Eu am vorbit azi cu cineva de acolo unde ești tu și ca să iasă la legătură cu englezii să discute tema. În limba rusă, asta se numește afacere de investigație. No, bun, pur și simplu acolo cu Serioja am mai auzit eu niște istorii mai înainte. De atât am vrut să vorbesc la direct, știi că să nu știi vă poveste cu Laur Balaur, oriceva genul ăsta. Pur și simplu, tu zici că toate nuanțurile să le discut cu dânsul, adică ești sigur de asta, da? Da. A? Da, știu ce am știut. Eu cred
Nu, ascultă, el ne-a transmis trei idei. Eu nu știu cum de făcut numai cu a treilea, adică prima și ține de familie, am înțeles-o, a doua să nu fie extradare din România, am înțeles-o, dar treia și e cu Anglia, e cam, adică, nu știu, înțelegi? Mie nu-mi place să, știi cum, adică să vorbesc de păreți, înțelegi? Eu am vorbit azi cu cineva de acolo unde ești tu, ca să iasă la legătură cu engleză să o discute tema, știi? Adică, băi, ia ca așa, dacă o să fie. În limba rusă, nu știu cum, moldovnești, în limba rusă asta se numește zdelca să slestem, știi? Organele de aplicare a legii din România au rămas surprinși de faptul că Proca are un telefon mobil la închisoare. Ei au confirmat veridicitatea vocii lui Proca. Aceștia continuau să colaboreze cu USAT-ii. Împreună planificau fiecare convorbire nouă cu Proca. Misiunea principală a lui USAT era să-l convingă pe Keller să discute deschis cu autoritățile române și să le aducă dovezi evidente despre cine este comanditarul real al tentativei de omor a lui Gorbonțov și al celui similar din București. Ascultă, nu-i trebuie la tătă istoria asta adevărul, nu-i nu trebuie nici plus, nici minus, înțelegi? Alo, tu mă auzi? Zic, eu în istoria asta nu-i trebuie să iasă adevărul, nu-i nu trebuie nici plus, nici minus, înțelegi? Mie-mi trebuie la toată istoria aceasta adevărul. Nu-mi trebuie nici plus și nici minus. Înțelegi? Ai auzit? Eu numai că am auzit. Dar crede-mă că am înțeles și foarte bine. Eu am să-ți spun două vorbe. Dar tu, hai să mă înțelegi că ești om foarte deștept. Ceea ce am eu de gând să fac, să le dau o lovitură cum nu s-au mai așteptat. Eu m-am gândit la asta, Vitale, că ei pot zice că ea ca Proca a ieșit și capul, că n-are nicio treabă. Cel credeți pe acela care stă de câțiva ani. Înțelegi? Eu știu ce să vorbesc ca să fie niște lucruri destul de autentice. Am înțeles, însă el va ieși în public și va spune ce l-a ascultat pe el. Tu doar mă înțelegi? Mie îmi trebuie probe. De ce să vorbim multe? Am vorbit ieri. Tu crezi că la tema asta eu nu am înțeles din prima dată? Oricum. Nu, doar că e important pentru tine, dar și pentru mine. Dacă nu aveam încredere, atunci nici nu te deranjam. Nu implicam lume, nu deranjam lume. Ok. Eu știu și trebuie să vorbesc ca lucrurile să fie destul de autentice. Am înțeles. Bun. De care trebuie. Dacă vorbesc eu, e probabil de rău. Nu, nicuia. El iese și spune cu b***a. Și nu-l ascultați, b***a. Înțelegi? El las iasă și așa spui, tu doar înțelegi. Ajutate că acum așa aduc mumii, aduc bișeriții, trebuie. Înțelegi? Ну, окей. Адика, ту, кот стая колу, кот вини приети, ну ты у мыни, шаже мои департи. А пьеу. Адика, короче, ту гандешти кум не требы проби, пиздец, он залез. Адика, к сной. Да, я... Ну, мало. Pur și simplu, e important pentru tine, dar important și pentru mine, știi? Știu ce zici. S-a mai spus odată, nu vreau să mai repet ieri. Dacă nu e așa să te deranjez, nici nu te deranjam. Nu de implicam lume, nu deranjam lume. Am înțeles. Ce simplu. Ok. Proca i-a propus lui USAT-ei o întâlnire la Moscova cu persoana sa de încredere, Valeriu Malarciuc. S-a dovedit faptul că Malarciuc cunoaște foarte multe informații. Am fost martorul întâlnirii lui Renato USAT-ei cu intermediarul la Moscova. Aceasta a avut loc în primele zile ale lunii octombrie. Mă aflam în mașină. La rugămintea lui Renato USAT-ei am sosit la Moscova, la momentul finalizării operațiunii care a fost planificată în România. Eu filmam din mașină. Imediat aceste filmări au fost transmise procurorului din România. Au avut loc două filmări. Prima era de la întâlnirea lângă centrul comercial Nautilus și hotelul St. Regis. În a doua zi, altă întâlnire a avut loc lângă gara Kiev din Moscova. Reconfirm, totul a fost transmis practic imediat
dat procurorilor din România. Eu cunosc numele procurorului român. El știe cine sunt eu, ce făceam eu acolo, ce se petrecea în general dintre cei doi oameni. Am auzit majoritatea discuțiilor pe care le-a avut intermediarul cu USAT-ul, despre care vă pot spune că nu sunt deloc în folosul lui Plahotniuc. Despre ce erau acele discuții? Acele convorbiri indicau direct asupra implicării lui Plahotniuc în atentatul asupra lui Gorbunțov. Pot să confirm tot ceea ce a vorbit USAT-ul în filmările sale. И что происходило вообще между этими двумя людьми? Я слышал большинство переговоров, которые вел посредник с Усатым. И хочу сказать, что эти переговоры далеко не в пользу Плахотника. А о чем эти переговоры? Эти переговоры были и указывали на прямую, под прямую вовлеченность Плахотнюка в заказное убийство, подготовку заказного убийства Горбунцова. Практически все, о чем говорил Усатый на своих видеообращениях, я могу подтвердить. Полицейские румыны л-au rugat pe Usatăi ca acesta să-l convingă pe Malarciuc să spoare la București și să dea mărturisiri oficiale în schimbul programului de protecție a martorilor. Plus, он зайдет к Проку, предупредит его, что вот придут полицейские, прокуроры. Mai mult decât atât, va intra pe la Proca și va convinge pe procurori, pe polițiști, am zis ok. L-am dus pe Malarciuc în România. Am sosit seara. Intrasem până noaptea târziu. A doua zi dimineața, pe la orele 8:00, am continuat lucru. Malarciuc s-a dus la închisoare pentru întrevederea cu Proca, în urma căreia toți procurorii, Mai și Sisul din Moldova, caută și până acum sticul cu mărturiile lui Proca, care îi deranjează enorm. Și e clar de ce, pentru că este vorba de Plahotniuc. Eu am dat depoziții, am anexat toate înregistrările audio, foto, tot ce s-a făcut la Moscova, apelurile telefonice dintre mine și Malarciuc, convorbirile mele cu Proca, ele fiind destul de voluminoase, au fost aduse de mine pe un stick. Am documentat totul, iar apoi Malarciuc a beneficiat de programul de protecție a martorilor. A plecat în Moldova, iar eu m-am întors la Moscova. И я их не мог передать сразу онлайн, я их привез туда с собой на флешке. Мы это все оформили, ну и дальше Малорчук получил защиту свидетеля, улетел в Молдавию, я вернулся тогда в Москву. În acea agendă pe care ne-a arătat-o Usatăi, se vede foarte clar că pe 6-7 octombrie, el real se afla în România și a fost interogat în calitate de martor. Dar în acest timp, în Moldova, a început să se întâmple lucruri strane. Postul TV Publica, ce aparține lui Plahotniuc, spontan a început să dezvăluie scandalul despre eliberarea lui Proca. De ce acest lucru trebuia reflectat peste 6 ani de zile? Spectatorii erau pregătiți către o senzație cu multe semne. Vitalii Proca. Primul său termen de deținut l-a primit la vârsta de 16 ani. În anul 1997 a fost arestat pentru omor. Judecata l-a condamnat la detenție pe viață. Potrivit investigației jurnalistice a Jurnal TV, grație lui Plahotniuc, lui Proca i-a fost redusă pedeapsa cu până la minus 25 de ani de închisoare, iar mai apoi se poate fi amnistiat. Conform amnistiei, i-au mai iertat cu până la 17 ani, dar nici acești ani Proca nu i-a petrecut la închisoare. În anul 2010 a fost eliberat condiționat. Funcționarii subordonați lui Plahotniuc i-au emis lui Proca un certificat fals, un cazier juridic curat. Datorită acestui certificat fals, lui Proca i se face într-un termen record pașaport străin și el părăsește Moldova. Încă un lucru foarte straniu. Polițiștii moldoveni și procurorii zboară spontan la Londra, unde se întâlnesc cu cel căutat pe linie internațională a Interpolului, Gorbunțov. În locul arestului bancherului negru, Gheorghe Cavcaliuc, cât și conducătorii Procuraturii pentru Combaterea Criminalității Organizate și Cauze Speciale Chișinău, Lilian Băcalân, Ruslan Petrușencu și Valerii Bodan, strict prietenește se fotografiază cu el în fața Ambasadei Republicii Moldova din Londra. Adică acei care l-au dat pe Gorbunțov în căutare nu au luat nicio măsură pentru a-l aresta pe teritoriul Ambasadei Moldovenești la Londra, potrivit normelor internaționale, acesta fiind teritoriul Republicii Moldova. De ce a fost ridicat scandalul despre eliberarea lui Proca? Pentru ce apărătorii legii din Moldova au zburat la Londra? Totul a devenit evident la 16 octombrie 2016.
Прокурорul молдовян Віталій Бусуйок, în urma indicațiilor personale ale procurorului general Harunjan, deschide un dosar penal pe numele unui grup de oameni format din Usatăi Proca, fostă soția lui Proca, fratele ei și Malarciuc. Dosarul penal cecă, bazat pe atacurile Raider și cele de tentativă de omor asupra lui Горбунцов. Когда я слышу молдавских прокуроров полицейских, что вот Усатый кого-то купил, кого-то... Când pe procurorii și polițiștii moldoveni spunând că iată Усатый pe cineva l-a cumpărat, cu cineva am format o grupare criminală organizată, să fie pe înțelesul tuturor. Este absurd când spun ei că eu, împreună cu prietenul lui Proca, Malarciuc, soția lui Proca, precum și fratele ei, am creat o grupare criminală cu scopul de a organiza atacul Raider asupra Universal Bank și, în consecință, să organizăm atentatul asupra lui Горбунцов. Asemenea aberații nu sunt stare să inventeze nici oamenii din casa de nebuni. Imediat după cele întâmplate, într-un timp record, a fost eliberat un mandat de arest pe numele lui Usatăi, iar ceva mai târziu el este dat în căutare internațională. Renato Usatăi a ieșit cu declarații în cadrul emisiunii TV Puterea Patra cu Gheorghe Gonța la postul de televiziune N4, prezentând o parte din dovezi din baza de date arhivei personale și care astăzi sunt anexate în calitate de dovezi la unul din dosarele penale din România. Cu 10 minute înainte, aceasta este scoasă din emisie, ci că din motive tehnice, iar autorul emisiunii cel mai probabil că a fost concediat. În același timp, Plăhătniuc a dat comanda forțelor de ordine să-i aresteze rudele lui Proca, și anume pe soția lui Proca și pe fratele ei, pentru a-l seli să tacă. Despre acest lucru ei singuri au povestit într-o conferință de presă. În istoria noastră intră un nou personaj, avocatul Radu Cijicenco. La indicațiile ajutorului personal al lui Plahotniuc, al secretarului general a Partidului Democrat din Moldova, Constantin Botnar, le asigură pe rudele lui Proca că le va elibera dacă killerul semnează o hârtie. În ea îl forțau pe Proca să scrie că el niciodată nu l-a văzut pe Plahotniuc și că Plahotniuc nu este cel care a comandat omorul lui Горбунцов. Nu este oare straniu că anume Plahotniuc a solicitat hârtia prin care se scrie că el nu e comanditarul omorului lui Горбунцов, dacă ei nu s-au întâlnit niciodată și Plahotniuc nu are nicio legătură cu comanda de asasinare? De ce o astfel de hârtie nu-i trebuie lui Usatăi, lui Dodon, mai Sandu, lui Mihai Gimpu? Mai mult decât atât, Proca, după modelul de cerere pe numele lui Harunjan, transmisă prin Cijicenco, trebuie să scrie că comanditarul omorului a fost Usatăi. Vitali Proca, puși dast nam document, văd și tiurmă, podpisă tiurmă și advocatul evo. Vitalii Proca să ne dea documentul din închisoare. Iată semnătura lui din închisoare și cea avocatului său, că el dă un document, o confirmare, precum că nu-l cunoaște pe Vladimir Plahotniuc și nu a avut nicio relație cu el. Iar comanda de a-l executa pe Горбунцов nu a venit din partea lui Vladimir Plahotniuc. Iată e aici. Însă până la aceasta, în aceeași zi, același Botner îmi dă numărul de telefon al aceluiași om, Radu Cijicenco. Fă legătură cu el și toate problemele soluționează-le prin intermediul lui. Dacă va primi documentul, vei primi ficiorul. După aceasta, Radu a venit la noi și a mai adăugat: scrieți aici că omorul l-a comandat Usatăi. Radu, ieșo prișol că n-am și dăbavil, tut napișite, că Usatăi zacazam. Asupra rudelor lui Proca s-au făcut presiuni colosale, cu scopul de a obține cât mai repede de la el hârtia pentru Plahotniuc. Mi-au dat să semnez o hârtie precum: eu niciodată nu l-am văzut pe Plahotniuc. Eu despre asta știu. Hai să nu vorbim la telefon. Ascultă-mă, să-ți spun ceva, ca să înțelegi. Eu și mami astăzi i-am spus și ție zic. Acest Plahotniuc este plin de sânge până la coate și dacă le dau această hârtie înseamnă că le confirm ceea ce le convine lor. Tu înțelegi? Aceasta este ultimul as din mânecă. Iar apoi... ei vor tăia în stânga și în dreapta și vor face totul ce vor ei. Acest Radu, atunci când am fost aici, mi-a zis negru pe alb: mă duc în Moldova, îi liberăm pe toți, închidem totul, întoarcem totul înapoi, totul este normal. Că el a făcut ceva sau ce? Vitali, eu înțeleg, dar tu înțelegi că aici deja este o alegere. Sau ei, sau așa. Dacă ei ori dezamăgi, tu vei putea face ceea ce trebuie. Eu tot îmi ies din minți. Copilul s-a îmbolnăvit. Mama nu mai poate. Nimeni nu mă ajută. Am rămas de una singură. Понимаешь, если они подведут, то ты уже будешь делать все, что надо. Ну пусть они выйдут. Понимаешь, тут просто...
Forțele de ordine moldovenești și Cijicencu au silit-o pe fosta soție a lui Proca să la măcească. Logodnica lui David Davitean i-a povestit lui Proca că fosta lui soție a fost reținută de două ori, ceea ce nu s-a întâmplat. Cu excepția acelei hârtii, noi mai deținem materiale corespondenței lui Cijicencu cu Proca și cu rudele sale, pe care le veți auzi în premieră. Подожди секундочку, Родион, у меня к вам вопрос. Вы вторник хотите пойти за бумагой, а что у нас решает? Да я больше не поеду. El îi scuipă pe toți. El asta a cerut. Rodion, marți, dumneavoastră doriți să mergeți să-i transmiteți acea hârtie? Îi voi putea transmite. Dar aici, ce se decide aici? Luni ce se va decide ca să puteți marți primi această hârtie? Doar ne-am înțeles că problema va fi rezolvată corect. Înțeleg. Nu vă supărați și nu credeți că eu așa, poate brutal, mă adresez, dar înțelegeți-mă corect că fratele meu nevinovat se află la închisoare. Ne-am murdărit cu aceste treburi. Înțelegeți-mi starea. Haideți să facem în felul următor. Eu primesc această hârtie și rezolv. Dumneavoastră doar ne-ați spus altfel. Altfel trebuia să fie din tâi prima parte, două jumate. Apoi, Radu, care e garanția că rezolv problema după ce primești hârtie? Acești oameni nu aruncă cuvinte în vânt. Jur pe sănătatea celor trei nepoți. Am recitit și am adăugat cu pixul. Nici el, nici altcineva. Vrei să ne spuneți că odată ce primești marți hârtia, arătați-mi că ea este și atât. Dumneavoastră rezolvați-ne problema și vă o dăm. Eu nu sunt doar avocat, eu rezolv problema. Eu cunosc ce și unde trebuie de făcut. Oficial să nu mergi. Păi omul poate avea și 100 de avocați. Nu, noi nu suntem de acord. Noi avem avocații noștri. De ce refuzați? Nimeni doar nu vă cere bani pentru asta. De ce nu-l scot din izolator? Noi doar am dat. Eu la tot am mers. Bine, eu am așa o întrebare. Ieri mi-au spus că toate problemele se rezolvă cu Radic. Iată hârtia este, în cât timp va fi rezolvată întrebarea, conform procedurii, într-o săptămână sau două. Sunt multe hârtii pe care trebuie să le semneze organele de drept pentru eliberarea lui, așa că o leacă durează. Nu se face într-o zi. David, când va ieși? Marți înaintăm în judecat o cerere de schimbare a măsurii de privațiune. Procurorul imediat o transmite judecătorului sectorului centru. Va nemri în judecată. Vom vedea în mâinile cui va nemri și mai departe e și mai ușor. Noi înaintăm azi cererea în judecată pentru schimbarea măsurii. Foarte bine. Să o depună azi. Judecata va stabili data. Toți participanții la proces vor cunoaște și gata. Asta ce ține de schimbarea măsurii? Au ieșit la mine și mi-au întrebat de ce tac. Fiind atât de cunoscută, nu mă plâng nicăieri. Din care parte au ieșit? Sunt oameni. Doar nu toți vă iubesc. Da. Înțelegi, dragul meu, eu știu că fiul meu este nevinovat și știu că îl vor elibera. Atât. Iată, pentru a obține asta, eu și lucrez. Bine, dar primim hârtia marți, dar nu o dăm. Vă arătăm. Nu. O arătați și mi-o dați. Așteptați, dar ce garanție avem? La așa nivel, în Parlament. Pentru că, sincer să vă spun, încrederea a fost pierdută, pentru că s-a vorbit despre joi. De ce nu mi-ați sunat de acolo? Pentru ce? Dacă telefonul meu este la ei la control. Am observat că mi-au umblat în mașină. În România? Da, chiar se observă. Dar cine știa? Îți spun, când prima dată ai adus hârtia, de atunci au început să te urmărească, da. Pe Vitalic îl păzesc ca pe un diamant. Rudele îi arată textul care urmează a fi semnat de Proca. Aici trebuie de mai adăugat ceva. Nu mai trebuie nimic, e normal. Citesc textul. Cam executat eu este un fals. Eu nu am nicio atribuție la asta și respectiv aceasta nu mi-a putut comanda nici Plohotniuc, nici altcineva. E scris corect, fără greșeli. Dar ceea ce vară era... Ca altul? Nu, nu, nu. Ce vrei să schimbăm iar? Nu, nu mai schimbăm. La urmă va fi pusă ștampila și gata. Să închid mai repede cazul acesta și să uit de tot. Radu, trebuie de grăbit. David iese din minți. Să nu dea Dumnezeu să fie ceva rău. Spun că totul va fi bine. Au spus cu 100%? Da. Ce în zadar stau în fața voastră și vin de atâtea ori aici? Radu, să nu dea Dumnezeu să nu iasă. El își va ieși din minți. E absolut nevinovat. Бумага, допустим, эта бумага, вот она есть. За сколько времени процесс вопрос решается, Завида? Совсем, не то, что с Завидом, а совсем, вы знаете. По процедуре совсем, что процедура продлится еще на неделю, на две. Я почему говорю по процедуре? Должны, то есть, вернуть, составить постановление о возврате, как бы. О снятии обвинения. И то, это должно подписаться вышестоящего органа. Это получается. Потом, то есть это уже в финале, чтобы снять все обвинения. А это процедура такая, она не делается за день. Хорошо, то, вот когда месяц, он выходит? Срок, как, Давид, когда вы? Да. Делаем во вторник же мы подаем... ходатайство прокурора для того, чтобы изменить меру пересечения. Прокурор же сразу подает в суд сектора центра.
отменить меры пересторожки. Да. Да. Другой. Да. Это во вторник было? Да. Просто подаем какую-то тачку. Оно лежит за суде. Смотрим, кому попало. И... То есть, если... Но это должен делать адвокат. Да. Это когда так, это прокурор. Да. Прокурор вместе с этим документом. Хочешь, я в адвоката сейчас позову, ты все это объясню. Поздно. Не надо. Не хотела так подать. Послушай сюда. Мы сегодня, знаешь, что даем, подаем? Мы сегодня подаем заново первый статус, чтобы отменили все эти решения. А, так тогда подавать сегодня. Да, сегодня. Подавать сегодня. Да. Да. Отлично. И да. Это будет в понедельник. Пускай он подает. Или во вторник. Пускай подает. Ну, хоть и в Москве. Суд назначает рассмотрение дела, это рассматривается в суде. Да. Приходит. Все участники этого уголовного процесса знают, кто адвокат обвиняемый. Да, и прокурор. Ну, кто об этом? Да, значит так. Тут у нас решение все. Это с меры пересечения. Да. Да. То есть идет это. Да. После этого уже дела по процедуре. Снятие обвинения рассматривают. То есть ты смотришь, если что-то. Кто этим общим будет чем заниматься, снятие обвинений, где вы? Прокурор. Ну вы там где. Нет, ну кто решает? Кто решает, что прокурор занимался? Да. Это он? Смотри, как у меня телефон прослушивается. Аж звук. Да. Ты за мной хвост хороший. Ты телефона прослушиваешь. Точно ты заметил хвоста? На меня вышли. На меня вышли. Не скажу кто. Слушай внимательно. Почему я молчу? Почему такая активная... Деятель известная, нигде ничего не говорит, ни жалобы, ничего, ну, по инстанциям. А с какой стороны? Ну, есть. А не все же к вам хорошо относятся. Понимаешь, миленький мой? Я говорю, знаете что? Я знаю, что мой сын невинный, и знаю, что его отпустят. Да. Все. Вот над этим я работаю. Хорошо, тогда бумагу во вторник получаем, но пока вам не даем. Показываем вам. Что она есть? Да, показывайте и отдаете. Нет. Вы же только что сказали, держите у себя. И отдаете. Та-та. Отдашь. А какая гарантия? Подождите. Да, когда... Ну, может быть, какая гарантия? Нет, просто я... Просто ты сказал сначала, я, нет, я вам скажу, нет, подождите, я вам скажу честно, что как бы доверие немножко пропало. Почему? Потому что сказали, что в четверг... Почему ты с оттуда меня не звонил? Мирок и Хантрум. Мне не звонил, сказал, условия такие были. Мирок и Хантрум. Мой телефон там уже был. У них. Зачем мне про это говорить? Ну, сказали бы... Когда я вижу, что в моей машине лазили, да? Да вы что, лазили? Там в Румынии? Это что, незаметно, что ли? А кто знал, что тогда? Это потому что мама, я сейчас хороший скажу. Контроль, ты что? Я сейчас скажу, когда первый раз он дал заявление, с того момента начали. Да. Виталика берегут, как бриллиантовый человек. Рука, да. К нему тоже были. Ходят же раз в неделю, ходят эти прокуроры, спрашивают про дела в Англии. Нет, это не будет в Англии, то там скотном я же. Он ничего не говорит. Как для здесь? Меня, приходит, он меня обозначил как адвоката, да? Да. С Молдовы. Они сразу, опа, а что адвокат Молдовы? Конечно, даже если говорить... Он так тебя принял, как адвоката? Юрист. Да. Юрист. Сказал, юрист. Но посетитель ты зашел. По гражданским делам. Ну да. Да. Нет, он зашел как посетитель, но представил там его, как будто юрист Молдавии, что пропустили быстрее, потому что у него самолет, он там говорил, чтобы его быстрее пропустили. По гражданским делам, вот так, по фирмам, по уголовным. Я Киринг-танк, Венера. Кирито! Там у меня человек, кого я безможно уважаю. Да. Понимаешь? Да. Видишь, что ж, как я это написал? Внизу добавлено. Это руку бери, вот. Вот. Понял? То, что ты хотел написать. Да не надо, нормально написано. А где это? Это мы куда дошли? Вот сюда. Ах,
Я думаю, он никто не мог наказать. Так, я к этому не имею никакого отношения. Четко поставлено на место? Нет. А это, да? Вот это вот. Мне это не было. Выходнюк и никто. Вот что-то не... Продолжение не... Не-не-не, это сейчас я кричу туда-сюда. Послушай сюда. Сейчас. Последний. Сейчас я скажу. Что его якобы совершил я. Черточка, является лужей. Я к этому не имею никакого отношения. И, соответственно, это, мы, и соответственно, мне это не походню, и никто не мог заказать. А-а-а. Просто ты неправильно понял, читаешь, все, там да, есть черточка, да, там да, есть да, запятое. Да. Это очень грамотно, без лишних такое, четко написано. Все ясно. А то, что я тогда ему летом, то он не хочет. Только это тебе. Да? Что летом? Ну, я ему там тогда. Ну, насчет этого же он закрыл рот тематики его, правильно? Нет, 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 ничего не надо. Мы же так закончили. Ну, раз теперь меняешь, что ли, рот того? Не меняю, что с вами. Не, вот это достаточно, сразу. Ты думаешь, что хоть он на это идет? С ума сходит. Сегодня передадут. Я очень надеюсь, потому что он мне сказал, что сейчас перезвонит. Ага. Да, он сейчас пойдет это все. Ты знаешь, сколько... Ну, начальник тюрьмы, пускай, хорошо? Ну, это он сделал. Да, и поставить сейчас. Да. Там... Но при тебе же сделано было, да? Нет. Нет, там... На этой декларации, которую он напишет, чтобы начальник тюрьмы печать достал, что из тюрьмы вышло вот это письмо. Не из... А это, кроме того, то, что поможет Давиду, где-то тебе еще нужен будет? Это? Что я буду с ним делать? В рамку поставлю. Может быть. Нет. Его портрет. Я вообще не хочу я никого видеть. Закрыть это дело и забыть о том, о том. Раду. Срочно надо давить, наверное, с ума сходит. Головой аптеку ударил. Когда мы этот парень не попадился, вообще это жесть. Раду, не дай Бог, не дай Бог, Раду. Не дай Бог, Раду, не знаю, что будет, не знаю, не дай Бог, Раду. Говорят, что нормально будет. Ну, 100% сказали? Или... Да, ты что шутишь-то? Подожди, 100%? Да. Так, что или 200? Я. Максимум 600. Да, и за Раду, ну честно, ты скажи. Ну честно я вам говорю, что я зря здесь перед вами стою столько раз, и прихожу. Да-да, ты не шути этим, ты понимаешь? Невинный человек сидит, мама, понятно, страдает, что невинный, понятно. А невинный человек не имеет права вообще его закрыть. Да. Вообще. Ну хорошо, раз уже разговор на это пошло, разум, не дай Бог, не дай Бог он не выйдет. Нет, он, я клянусь, он там просто с ума сойдет. Не, при чем тут он сюда? И я тут просто, с ума сойду. Просто это будет ажиотаж. Proca continuă să colaboreze cu procurorii români, ispitindu-l pe Cișicencu. Intermediarul lui Plahotniuc a început să se teamă să plece în România, pe semne înțelegând că poate fi arestat. Alo, am vrut să aflu cum e la tine. Bine, eu doar te-am rugat, tu ce ai făcut? Mi-ai spus într-un fel, iar acum, Vitale, hai să începem de la faptul că eu sunt avocat. Noroc! Da, ce să vă zic? Eu vă întreb cum la tine. Cum faci un pulul? Tot normal, da? Păi facem așa cum mai vorbit, dar nu se face așa deloc. Uite. Hai să înțelegem așa. Hai să zicem așa. În primul rând... N-am înțeles un lucru. Trebuie să zicem ceva și nu am înțeles un lucru. Bun, hai. Și te-am jucat, bă, Olga, e domnul, cine-i spus nimic? Hai, am văzut, dă-mi, dacă apără, mă, din omul, îmi spun, cine-i
Gata, eu am înțeles. Vitalie, eu am înțeles. Despărim de șeic, eu sunt avocat. Proc a recunoscut de asemenea că Cijicencu l-a vizitat în judecată, propunându-i 1 milion de euro pentru prezentarea acuzațiilor false împotriva lui Iusate și pentru că Proca se mintă precum el niciodată nu a discutat cu Plahotniuc. Însă în procesul de comunicare cu Proca, Cijicencu a admis o greșeală fatală, lăsând textul întocmit de el pe numele lui Harunjan, procurorul general al Republicii Moldova, la Proca în închisoare. Anume, această hartie reprezintă una dintre dovezile convingătoare de presiune asupra lui Proca cu scopul de a sustrage suspecțiile de la Plahotniuc, comanditarul real al tentativei de omor asupra lui Gorbunțov. Procă de furie cu oamenii apropiați lui stau după gratii, vorbește deschis că Plahotniuc este cel care a comandat omorul lui Gorbunțov la Londra. El refuză să semneze hârtia adusă de Cijicencu și scrie alta, că el niciodată nu l-a văzut pe Plahotniuc și că niciodată n-a omorât pe nimeni. Asemenea, hârtie nu i-a satisfăcut pe reprezentanții lui Plahotniuc, pentru că aceasta nu era ceea ce trebuie. De aceea au refuzat să-l scoată la libertate pe David Davitan, fratele soției lui Proca. Я до последней минуты тебе сказал, эта бумага им нужна? Ты же сказал, да. Eu până în ultima minută te-am întrebat, le trebuie această hârtie? Tu ai spus da, da. Mi-au spus că da. Și când au refuzat? Ieri. Da, ieri dimineața sau alaltă ieri. Ieri dimineața. Eu v-am spus că alte treburi nu sunt o problemă. Unde-s documentele mele? Radu, doar te-am întrebat până în ultimul minut. Până ieri, când noaptea trebuie să primim? Ți-am spus, hârtie îți trebuie? Tu ai spus că da. Poate atunci mergem la oficiu să arătați. Nici într-un caz, închidem tema. Dar tu acolo le-ai spus că hârtia este? Da, și ei ce au zis? Ne vom clarifica. Lor nu le mai trebuie. Нужна? И сказал, да, нужна, да. Сразу туда в офис и... Не надо мне никуда не идти. Покажут? Ни в коем случае, закрыть тему. Но ты там сказал, что есть бумага? Да? И они что? Разберемся. Они так сказали? Они сказали, разберемся, ты да? Больше не надо. În afară de aceasta, Cijicencu i-a propus lui Proca să depună mărturii despre măcar un omor, ci că e făcut pe teritoriul Moldovei, pentru a avea motive să fie extradat în patrie. Acolo i-au promis că va fi eliberat. Însă la urechile lui Proca a ajuns o informație de la un criminal cu autoritate, precum că la sosirea lui Proca în țară, acesta va fi lichidat. Proca a recunoscut precum că coordonatorul direct în lichidarea lui Gorbunțov de la Londra, din partea lui Plahotniuc, a fost cunoscutul interlop Ion Druță, cu pseudonimul Vania Pisatel. Acesta coordona tentativa de omor la Londra și la București. Era căutat de organele de drept din România. Pe numele lui Ion Druță a fost eliberat un mandat de arest, însă nu l-au dat românilor. L-au judecat în Moldova pentru 20 de ani de închisoare. Deoarece Plahotniuc se temea că peste hotarele țării Druță poate deschide gura, precum ne-a informat sursa noastră din conducerea instituțiilor penitenciare, pentru că Plahotniuc să obțină controlul asupra comunității interlope din Moldova, se planifică a fi adus în închisori 3 hoți în lege să-l încoroneze pe Vania Pisatel. Aceeași sursă ne-a comunicat că în închisori începe revolta, deoarece după regulile și concepția hoților în lege, un killer nu poate fi încoronat. Dar pe Plahotniuc acest lucru nu îl interesează. El are nevoie de un hoț în lege al său. Așa cum am mai vorbit în mâinile noastre, a nimerit corespondența din aparatele telefonice a partenerilor criminale a lui Gorbunțov, Melnikov și Alexeev, în care discută despre felul cum se falsifică în Moldova dosare penale pe numele lui Iusate, cum are loc vânzarea documentelor confidențiale din organele de drept, cât costă să fie închis un dosar ori altul, sau cum să furi. Ce scheme criminale noi se mai pregătesc în Moldova? Acestea conține sute de foi. Din corespondență se vede clar contactul lui Gorbunțov cu Plahotniuc. Noi deținem nu doar corespondența din poștă electronică și din mesajele telefonice. Dar și înregistrări audio din perioada mai 2016 până în 2017. Gata, fără probleme, hai luni, mulțumesc mult, Dima, scuză-mă, pur și simplu sunt tras de la ora 3 noaptea și toată ziua, îs sătul de asta. Чтобы не было никаких спекуляций, никто им не вскрывал WhatsApp, сигнал, Viber, Trimo и так далее. Просто
волей Божией, как у мамы. Ca să nu fie speculații, nimeni nu a intervenit în sistemele WhatsApp, Signal, Viber, Triemă și așa mai departe. Pur și simplu s-au accesat niște telefoane. Accesul era la telefon, iar a cui e telefonul, ce mai contează? O spun, ca să nu se lanseze cineva în speculație că usatei interceptează WhatsApp, etc. Astăzi avem ore de convorbiri, mii de scrisori. Eu doar am tăcut mai mult de un an și vreau ca astăzi să vadă toate aceste confirmări, mesaje în ordine cronologică. Acestea sunt dovezi directe despre faptul că sub conducerea lui Plahotniuc, în care este implicat prietenul său Gorbunțov, Melnikov, Alexeev din Moscova, cum mi se pregătește fabricarea unui nou dosar penal în Moldova, deja în august-septembrie. Подтверждение того, это прямые доказательства того, что УПГ под руководством Плахотнюка, который входит его друг Горбунцов, Мельников, Алексеев с Москвы, как мне фабрикуется новые, собирается фабриковать новые уголовные дела в Молдове в августе-сентябре уже этого года. Sursele noastre confidențiale au adeverit veridicitatea vocilor. Precum reiese din convorbiri, Plahotniuc are nevoie urgentă să-l lichideze pe Usatăi din viața politică a țării. Ajutorul în acest sens trebuie să vină din partea partenerului său, Gorbunțov, care să-l momească, să-l atragă în capcană. Pentru acest lucru, lui Gorbunțov îi se promite întoarcerea activelor, cât și o parte din tema pescuitului. În limbajul încasătorilor, mașinării specializate în spalarea banilor. Melnikov și Alexeev îl ajută pe Gorbunțov să rezolve întrebarea cu lichidarea dosarelor penale ale bancherului negru cu ajutorul organelor de drept corupte ale lui Plahotniuc. Eduard Harunjan, procuror general al Republicii Moldova, consilier juridic de rangul întâi. Anterior, a lucrat în structurile MAI, a fost procuror în lupta cu corupția. În anul 2002, Harunjan a lucrat în funcție de adjunct al procurorului municipiului Chișinău pe urmărire penală. Precum a afirmat ex-procurorul municipiului Chișinău, Ion Diacov, cauza eliberării din funcția lui Harunjan a fost luarea de mită în valoare de 200.000 de dolari. Viorel Morari, șef al Procuraturii Anticorupție, în organele procuraturii activează din anul 2002. După activitatea sa în Procuratura din Raionul Dundușin, trece în Procuratura Generală. Până în anul 2012 a fost șef al secției urmărire penală în cadrul organelor centrale ale MAI și Serviciului Vamal a Procuraturii Generale. Din iunie 2012 și până în ianuarie 2013 a fost procuror anticorupție, consilier juridic de rangul întâi. Vitalie Busuioc, din anul 2011, ocupă funcția de procuror al secției conducere a urmăririi penale în organele centrale ale MAI și serviciului Vamal din cadrul direcției exercitare și conducerea urmăririi penale a Procuraturii Generale, ex-supusul lui Viorel Morar. La 8 ianuarie 2017 a fost numit șef adjunct al Procuraturii pentru combaterea crimei organizate și cauze speciale. Dmitri Melnikov, unul dintre cei mai renumiți încasatori din Moscova, partenerul de business al lui Gorbunțov. Evgeni Alexeev, proprietarul companiei Taxi Pilot și Flag.ru din Moscova, partenerul de business al lui Gorbunțov. În primăvara anului 2016, către Comisia Interpol este expediată o adresare cu privire la controlul failurilor din Lyon despre figurarea lui German Gorbunțov în baza internațională de date. Sumele de bani pe care Gorbunțov este gata să le plătească pentru închiderea dosarelor sale penale și plătește 10.000 de dolari procurorilor, avocaților, angajaților Centrului Național Anticorupție. Sasha, German te roagă să confirm că următorul va obține anume excluderea lui din căutarea Interpol, dar nu următoarea adunătură de hârtii pentru un singur caz, dar cu o condiție, că data viitoare plata să fie doar pentru excluderea lui totală din căutările Interpolului. O condiție obligatorie. 100 de vers dima, mi dai mie. Dima, nu că aș fi împotrivă, pe seama ta, însă noi doar ne-am înțeles că ei îmi vor scoate toate și voi plăti de factul. Da, dar faptele demonstrează că de la ei sunt foarte multe hârtii. Interpolul este în vigoare. Așadar, ce se aude despre căutare? O exclud? Sau cum, Jene? El mie îmi freacă capul pentru 200 de bucăți.
Sasha Moloman e transmis lui Demciucin 20. Acela aduce banii celor de mai sus în calitate de avans și începe a lucra. În Interpol au spus că deja au pornit cazul de excludere. Așa cum reiese din această corespondență, avansul $20,000 trebuie adus la procuratură. În general, costul închiderii întrebării este de la 100 până la $200,000 în dependență de dosar. La închiderea dosarelor penale a lui Gorbunțov, partenerii săi lucrează cu procurorul general, Eduard Harunjan, care contribuie substanțial la casă. Din corespondență aflăm numele executorilor nemijlociți. Aceștia sunt Igor Serbinov, adjunctul procurorului general și Viorel Morar, șeful procuraturii anticorupție. Iar prețul serviciilor este indicat direct de către business partenerii lui Gorbunțov. Deocamdată Morar refuză să transmită materialele. Spune că generalul a dat indicații personale să ne fie trimise materialele sau așteptați termenii. Pe scurt, vrea bani, dar Serbinov spune că clientul deja a trimis o cerere la Lyon. Aceasta poate fi doar o poantă obișnuită a Centrului Anticorupție. În general, noutățile sunt bune. Mâine Serbinov va discuta cu generalul, pentru că acela se influențeze asupra lui Morar. Cum n-ai dat, dar ei se cunosc foarte bine. Astăzi Serbinov a verificat personal despre client. Informația e următoare. Două dosare care treceau prin Interpol au fost scoase precis, dar în cazul dosarului 3, Morar a spus să ne împărțim. 10.000, 5.000 trebuie de dat înainte. Pentru ca bloggerii lui Plahotniuc și a lui Gorbunțov să nu ne învinuiască de montare foto, iată SMS-urile înregistrării. Женя, eu citesc atent aceste prostii. Acest avocat, Sasha Maloman, freacă capul lui Ghera și transmite, iată astfel de fițuici, ci că aceasta este corespondența lui cu procurorul sectorului Buicani. Ar trebui deja să faci legătură cu omul tău, Igor Demciucin. Aici scrie procuror în sectorul Buicani, jurist de rangul întâi. Dar să vezi, este adevărat această corespondență. Tu-l cunoști pe acest Alexandru Maloman. Spune-i să nu mai saturi oamenii că Maloman, după ce se vor clasa dosarele, o să-i spună lui Ghera că e meritul lui. Vezi, eu aici am vorbit cu Demciucin și să te întreb, cui dai bani? Nu-mi prea place toată istoria asta. Lasă ei să se clarifice, bine? Acolo înțelegi care e istoria. El doar îi trimite această fițuică și îi spune, Ghera, pentru ce ei îți scot banii? În privința ta, acolo nu este nimic. Dosarul este suspendat și poate fi clasat contra bani mărunți, gen $10,000. La ce bun să plătești? Eu îți fac totul, iar ei sunt niște nimicuri. Normal că nu-mi este plăcut, eu doar banii iau. Iar acolo, un nemernic umblă și spune că poate face, mai că nu pe degeaba. Partenerii lui Gorbunțov se laudă că au trimis $10,000 directorului SIS Mihai Balan și că au la el trecere prin intermediul unui om din Israel. Avocatul s-a întâlnit cu șeful SIS-ului la tema antiriderului la data de 18. Intrarea costă 10 bucăți. Interesant, sursa mea este cunoscută personal cu el de 20 de ani. Ei cumva au colaborat în Israel. Lumea e mică. Precum s-a adeverit din biografia lui Balan, până a fi numit în funcție de șef al SIS, acesta a fost consul în Israel. Din corespondență reiese că polițiștii moldoveni au lăsat o scurgere de informații. Am vrea să vedem reacția Interpolului vis-a-vis de toate acestea. Pe Gorbunțov îl interesează nu doar excluderea lui din căutarea internațională, dar și închiderea tuturor dosarelor sale penale din Moldova. Închiderea acestor dosare se poate face prin diferite mijloace. Gorbunțov și partenerii săi analizează mai multe variante. De exemplu, ele se pot pierde prin procuratură, fiind luate la control. O variantă despre client. Procuratura poate lua materialul la control și materialul întâmplător poate dispărea. În așa fel, să închizi dosarul e mai ușor. Doar că pierderea materialului e o treabă de loc ușoară. La 5 septembrie va avea loc ședința Comisiei de Apel. Vom vedea. Dar acolo vor fi sunați, așa cum au promis. Posibilă victorie? Eu prognozez în proporție de 70%.
Partenerii criminali ai lui Gorbunțov transmit 250.000 de dolari pentru numirea Comisiei Procurorilor în legătură cu o hotărâre pozitivă a dosarelor lui Gorbunțov. Este propusă crearea unui front comun împotriva lui Usatăi. Am discutat azi cu Ghera. El chiar se enervează din cauza lui Plahotniuc, dar înțelege că altă ieșire nu-i. El va colabora cu Plahi și împotriva lui Usatăi. Gorbunțov trebuie să dea mărturisiri împotriva lui Usatăi, care vor continua baza urmăririi penale a celuia din urmă. Am rugat nu doar despre necesitatea excluderii mele din căutările internaționale, ci și închiderea dosarelor mele în Moldova. Jenea, nu sunt împotriva să plătesc cealaltă sumă de bani, dar înțelegerea a fost despre plata în urma faptelor și nici de cum altfel. Acum mi se propune să organizez o deplasare a procurorilor la mine acasă, să depun mărturisiri contra lui Usatăi și să falsific documentele aduse aici. Apropo, procurorii despre care vorbește Gorbunțov au fost la el la Londra. Întrebarea dosarelor penale este închisă. În altă judecată este acum de partea lui Ghera. Am obținut rezolvarea problemei. Jene, felicitări! Hai să ne întâlnim pe 14 noiembrie. Dima, întrebarea dosarelor e închisă? În sfârșit, da, totul e ok. Lansăm lucrul de întoarcere a activelor lui Ghera în Moldova. Acum trebuie 150. Sasha Maluman, procurorii au cote parte. Gorbunțov ridică întrebarea întoarcerii activilor. Plahotniuc îi garantează întoarcerea unei părți în schimbul mărturisirilor împotriva lui Usatăi, partea a doua. Gorbunțov și partenerii săi nu lasă speranță că Usatăi va fi reținut. Ei intentează dosoare, dar pe fapt că acestea se tragă la cântar. Pe el trebuie să-l interogheze închetătorii, să le tapeze. Și nu așa ca să spună cineva ceva, dar să-l interogheze aducându-l încoace. În anul 2017 a fost creată o nouă concepție, nimicirea totală a lui Usatăi prin intermediul mass media. A fost propus să filmeze un film cu comentariile lui Gorbunțov și ale altor persoane inexistente care au suferit de pe urma lui Usatăi. În baza filmului și a declarațiilor martorilor, procuratura promite să-i fabrice lui Usatăi un nou dosar penal. Dima, cum să procedăm cu momentul cerințelor procurorilor a încă unei sume în avans? Eu ți-am zis deja despre asta, că ei sunt gata să deseneze documentele cu o dată în urmă pentru un film. În particular despre bancă, dacă este nevoie și despre protestele din anul 2016. Acolo, USA se evidenția. Dacă este necesar, apoi va trebui 25 de dat către 1 iunie. De aceasta va răspunde omul Lupu. El îi va transmite generalului. Mai departe se vor împărți. Părerea mea e că aceasta e o idee bună. Cu cât mai multe materiale, cu atât filmul va fi mai interesant. Se planifică ca filmul să fie prezentat la unul dintre posturile TV ale lui Plahotniuc, Publica. În calitate de producător va fi Petru Jelihovski, conducătorul holdingului media ce aparține lui Plahotniuc, General Media Group. Coordonatorul din partea lui Plahotniuc va fi Mihai Prodan. În sectorul de închiriere a filmelor, această capodoperă trebuie să apară în luna august, de ziua independenței Republicii Moldova. Spectatorilor le se promitea pregătirea spre vizionare să toarne peste Usatăi următoarea găleată cu murdării. De altfel, holdingul media al lui Plahotniuc nu ne surprinde cu nimic. La momentul actual se petrec lucrări de depunere a mărturiilor false și de contrafacere a materialelor. Aceasta trebuie să ia sfârșit până la data de 15 iulie. La sfârșitul lui iulie vor începe filmările. Jenea, faceți un content despre Usatăi nu mai târziu de 15 iulie. Trimite strict doar aici. Va trebui ca la sfârșitul lui iulie de început a filma, pentru că la sfârșitul lui august să fie totul gata. O parte din bani deja au intrat. Dima, eu am vorbit cu un om de sus. El are trecere la Procuratura Generală a Ucrainei pentru a-l înscrie pe USA la P. Dar deocamdată nu e necesar, doar în cazuri excepționale. Eroul principal, German Gorbunțov. Comanditarii filmului setează că Gorbunțov trebuie încă să se chinuie, că ceea ce va vorbi se pare convingător. Vreau să-ți prezint concepția, cum o vede Ghera. Ieri am discutat cu el vreo oră și jumătate. M-a scos din minți. Vrea să participe activ la tema pescuitului chiar acum. Pregătește-i un text de probă. El îl va învăța. Trimite-i maniera. Cu Mussolini el nu seamănă. Am văzut linkul tău. Dar va vorbi el despre ceea ce fel de bandit este Usatăi. În particular, cum ci că Usatăi a organizat atacurile Raider asupra Universal Bank și, desigur, cum fără tema asasinatului. Extraordinar că, în corespondență, Gorbunțov personal recunoaște că activele i-au fost luate de către Plahotniuc. Cât de cinic poți fi ca să continui a proteja persoana care te-a lipsit nu doar de avere,
ci și a comandat să te omoare. Încă un dosar penal ar trebui să-l constituie istoria despre acapararea de către USAT a centrului comercial Elat, în baza mărturiilor fostului proprietar Leonid Volneanski. Confirm colaborarea mea la film. Mijloace financiare voi da. Există un material interesant despre centrul comercial Elat. Avocatul a comunicat că martorii sunt gata să pronunțe împotriva lui USAT. Procuratura ne va ajuta. Lucrăm în direcția potrivită. Zilele acestea aștept din partea ta darea de seama despre posibilele active. Faceți legătura cu omul lui Pele. Informează-l că sunt gata pregătit. Mai mult decât atât, autorii filmului anunță apariția unor marturi mincinoși absolut noi. Așa numită susținere juridică i s-a încredințat să o acorde procurorul Busuioc. Apropo, din afirmațiile complicilor lui Gorbunțov, prima parte de onorariu, 15.000 de dolari, Busuioc a primit deja. Avansul a constituit 12.000. Apoteoza filmului o vor constitui rugăciunile unor patrioți ai Moldovei, cu rugămintea de a salva țara de asemenea oameni, precum este USAT. Conform scenariului, el trebuie să apară în cadru atunci când patrioții vor ruga pe cel de sus să ne scape de cel rău. Pentru obținerea scopului, partenerii lui Gorbunțov nu sunt opriți de nimic, jucând chiar și cu sentimentele credincioșilor. Dovezile din film, conform autorilor, vor trebui să fie baza unuia sau unor noi dosare penale. Încă nu s-a hotărât. Mai întâi, inițiatorul planifică după fapte, apoi cum va merge. Se așteaptă un efect colosal de la această născucire. Dacă filmul va fi vizionat în termenii stabiliți, apoi dosarul va fi deschis numai de vreme de 10-15 zile, cu persoana peste o lună. În general, decizia de urmărire a lui USA va fi dată numai de vreme de 20 septembrie. După părerea procurorilor, iată atunci vom pregăti clientul către întoarcerea acasă. Imaginează-ți numai ce șanse vor apărea pentru Ghera. Întâlnirea personală cu P, atenția presii, toate acestea contribuie activ la mărirea listei activelor. Nouă pentru asta ni se cuvine 20%. Gândește-te, scriu după posibilitate. Plahotniuc împreună cu Gorbunțov planifică închiderea problemei cu USAT-ii în luna septembrie curent. Dima scrie, sunt ocupat acum, l-am sunat pe Jenea, el mi-a comunicat că omul lui P a spus că important acum e să facem filmul, să trecem cu tăvălugul peste USAT-i. Pentru Plahotniuc este important ca USA să nu fie considerat politician și opoziționist, ci bandit. Ei vor modifica spre vară sistemul electoral, iar în toamnă, cel târziu la sfârșitul anului, trebuie ca totul să fie terminat în legătură cu USAT-i. Și pe va putea lucra normal mai departe. Așa cum am înțeles, el este sătul de USA. Președintele este omul lui, dar la întrebarea cu USA se abține într-o parte, nu-l încurca. Dar nici nu-l ajuta. În general, filmul, noi dosare penale, arestul fictiv, Interpolul, USA niciodată nu va apărea în Moldova. Так как это пришло буквально там в первых числах мая, непосредственно эта смска, значит, я уже никак не реагировал. Вы понимаете, я устал реагировать на любое беззаконие в стране, потому что когда я вытаскивал также документы. Am obosit să reacționez la fiecare fără de lege din țară, pentru că atunci când am obținut documentele despre cu Șor, cu Plahotniuc, reînregistrau companiile din țară pe locuitorii din Donetsk și Lugansk, care au fost implicați în furtul miliardului și deja nu m-a mai șocat nimic. Ce trebuie să mă surprindă? Că Dodon este omul lui Plahotniuc? Acest lucru cu siguranță nu mai miră și este cunoscut nu doar pentru cei versați în politică. Că vor să mă nimicească până în toamnă, nu e nimic nou. Ei încercau să mă nimicească și prin alte mijloace, inclusiv să mă repească în toamna anului 2016 și multe alte despre care trebuie să fac un film nou de grabă. Totul trebuie pus în ordine. Acum oamenii trebuie să înțeleagă cum în Moldova se fabrică dosare penale, cum se închid, cât costă un procuror, un judecător, etc. Că asta îi spune grindul pe oponentul lui Plahotniuc, e posibil și să fii scos de sub urmărirea Interpol și să restabilești schemele de spălare de bani. Normal, Plahotniuc l-a închis pe Platon și eliberează platforma pentru Gorbunțov. Totul este clar. Как в Молдове создаются уголовные дела, как закрываются, сколько стоят прокуроры, судьи, что наговорив сегодня на оппонента Плахотнюка, можно рассчитывать сегодня и на снятие Интерпола, и на возобновление обнального бизнеса, можно опять отмывать деньги в стране и так далее. Правильно, Плахотнюк посадил Платона, ну, сегодня расчистил дорогу Горбунцову, все понятно. И вообще сейчас все уже понятно. Într-un moment dat, Gorbunțov și compania sa au tăcut. Renato USAT-i a hotărât să-i provoace pentru a afla de planurile lor din viitorul apropiat. Я показывал один из документов. Значит, например, вот он.
Am arătat un document, SOCA, Organizația pentru Combaterea Criminalității Organizate din Marea Britanie, în care se vede cum la 19 ianuarie 2017 englezii au trimis colhoznicilor noștri o solicitare prin Biroul Național Interpol al Marii Britanii, precum că Gorbunțov, încă din luna octombrie, îl învinuiește pe Usatăi de faptul că acesta, din urmă, l-a trimis pe killerul Proca să-l asasineze. Nu vreau să prezint acum tot ce am. Через Национальное бюро Интерпола Великобритании, что Горбунцов с октября месяца обвиняет Усатого в том, что Усатый, я отправил киллера Проку там стрелять Горбунцова. Значит, ну, этот документ, это так, помежду прочим. Я просто сейчас не хочу показывать, Rezultatul nu s-a lăsat mult de așteptat. Partenerii lui Gorbunțov recunosc că au discutat cu Busuioc. Presupun că scurgerea de informații s-a făcut prin intermediul procurorilor moldoveni și a polițiștilor. Ieșirea lui Usatăi cu documente și probe i-au făcut să se enerveze. Ei scot la iveală încă un document din cadrul Direcției de Combatere a Crimelor Organizate Scotland Yard, în care polițiștii englezi vorbesc că refuză să-i deschidă lui Usată dosar penal și îl șterg din calitatea de suspect din baza lor operativă. Ei sunt încrezuți că englezii nu le mai trebuie, deoarece îi au pe procurorii moldoveni, hrăniți și care nu îi refuză. Это первая практика в моей жизни, значит, далее будем привлекать большее количество людей, значит, уже работаем в разных направлениях. Я хочу еще раз от всего сердца поблагодарить вот этих молодых ребят, которые не побоялись не побоялись предоставить мне ту информацию, которую они предоставили. Значит, в один день, когда в Молдове пойдет правящий режим Плохотнюка, я покажу этих ребят. A fost prima mea experiență. Vom atrage mai mulți oameni. Deja lucrăm în direcții diferite. Vreau din toată inima să-i mulțumesc pe cei tineri care nu s-au temut să-mi ofere această informație. Cândva, când în Moldova se va prăbuși regimul lui Plahotniuc, o să-i prezint pe acești tineri. Mă mândresc că în Moldova sunt astfel de băieți talentați. Fiind studenți, au arătat un astfel de rezultat. Sper că, foarte curând, o să faceți cunoștință cu ei. Rog să mă credeți, acești tineri merită cea mai mare laudă pentru munca efectuată, iar degrabă veți cunoaște și care alt lucru vom face împreună cu ei. Pentru că unii, chiar și tinerii studenți, au familii, nu-i de mirare că băieții se tem de soarta familiilor. Spun asta deoarece se gândeau mult referitor la cine va subsemna drept autor al filmului. Eu îmi doresc mult ca acești oameni să trăiască, să se dezvolte, pentru că astfel de tineri vor aduce folos țării întregi. În acest considerent, îmi asum pe deplin întreaga responsabilitate pentru documentarul prezentat, iar celor la care arde... Trebuie să ardă încă mai tare. Vă iubesc. Всегда с вами, Ренат Усатый. Спасибо. Faptele prezentate în acest film documentar constituie dovezi fără precedent a fenomenului de stat capturat, creat în urma regimului de la guvernare a lui Plahotniuc. Ne-au fost oferite doar o mică parte din dovezile care atestă folosirea directă a organelor de aplicare a legii pentru a se răfui cu oponenții politici. Și dacă în acest caz concret este vorba despre răfuiala bine pusă la punct cu Renatul Usatui, trebuie să înțelegem că în locul lui se poate afla oricine. Procuratura, judecătoriile, Centrul Anticorupției, MAI, au devenit instrumentele ascultătoare din mâna unui singur om, care distruge asemenea unui maniac, zi de zi, orice mecanisme democratice dintr-un stat de drept. S-a dovedit a fi subjugată, capturată, nu oarecare țară abstractă, dar prizonieri s-au dovedit a fi întreaga Republica Moldova, cea care este părăsită pentru totdeauna de sute de cetățeni. Moldova poate și trebuie să fie eliberată de corupție, cea care stă la baza regimului lui Plahotniuc. Iar pentru aceasta, precum a afirmat corect Thorbjørn Jagland, secretarul general al Consiliului Europei, referindu-se la Republica Moldova, pentru început, trebuie ca statul capturat să fie întors Moldovei. Totul este în mâinile noastre.